De-aia se întâmplă necazul, de-aia vine problema de nerezolvat. Pentru că Domnul e pe țăr. Doamne, Tu cu tale, dacă îl putem închide în biserică, să-l aducem numai de Paști, de Crăciun, exact ca pe Moș Crăciun, să ne mai dea câte ceva, să nu ne întrebe, să ne mângâie pe cap, îl mai chemăm pe la spitalul județean, îl mai chemăm când ne ducem pe cineva drag la groapă, dar în rest, să ne lase în pace. Ne place un Dumnezeu care să apăsăm pe buton și El să vină. Când apăsăm din nou, El să plece, să ne lase în pace. Dar știți ce spune rugăciunea Tatăl nostru? Rugăciunea Tatăl nostru începe și spune Tată. Știți ce înseamnă Tată? Numai românii au avut tată plecat prin Spania. Da? 10 ani, prin Anglia, prin nu știu unde, ei, copiii cu mama în țară și tată s-a plecat prin Irlanda sau pe nu știu unde au fost plecat. Dar Dumnezeu nu vrea o relație din asta de distanță, ci întotdeauna când strici tată, tata e acasă, tata e lângă tine. Știți ce e frumos? Că Zacheu nu a venit cu pretenții. Avem din ăștia creștini, din ăștia pretențioși. Auzi, eu mă pocăiesc, dar eu vreau, mie Dumnezeu să fac așa, mie Dumnezeu să fac așa. Dacă mă vindecă Dumnezeu, eu mă pocăiesc. Știți că Zacheu nu a venit cu pretenții? Singura lui pretenție o poți să-l vadă. Dacă n-ai în seara asta nicio pretenție, decât să-L vezi pe Dumnezeu, îți spun, ai cea mai mare șansă, El să privească spre tine. Dacă tu ai venit în seara asta și la final o să ne rugăm și o să-i spui Domnului, Doamne, vreau să te văd, îți spun ceva, o să-L vezi pe Dumnezeu. O să vezi puterea lui Dumnezeu în casa ta. O să vezi puterea lui Dumnezeu în viața ta. Pentru că acolo unde e chemat, acolo Dumnezeu se prezintă. Uitați-vă că Zacheu, Biblia spune, că o știut drumul pe care trece Iisus. El nu a zis, da, Dumnezeu e bun, e cu toată lumea. E peste tot Dumnezeu. Uite că Zacheu a știut că Domnul nu-i peste tot. Domnul nu-i cu tine în birt. Domnul nu-i cu tine unde intri tu. Nu, El știa exact drumul pe care trebuia să treacă Iisus. El putea să zică, eu stau pe drumul meu și să vedem dacă vine. Poate trece și pe aici. Nu, El o știu direcția Domnului. Dacă vrei să-L cauți pe Dumnezeu, să-L găsești pe Dumnezeu, știi unde trebuie să-L cauți? Acolo unde sunt copiii Domnului. Acolo unde sunt copiii Domnului, acolo e prezent Dumnezeu. Acolo unde sunt ucenicii, că Domnul era împreună cu ucenicii. Și Zacheu a știut, bă, acolo unde sunt ucenicii Domnului, acolo trebuie să fie și Domnul. Nu l-a așteptat la terasă, cu berea în mână. Să zică nu, să fie peste drum, da? Să zică da, Domnul să mă binecuvinteze, cu berea în mână. Nu, Zacheu a știut exact pe unde trece Iisus. Îți spun ceva, dragul meu, în seara asta, Domnul este prezent în locul acesta. Pentru că aici suntem adunați ucenicii Domnului, copiii Domnului. Pentru că Domnul Iisus a spus, dacă se adună 2 sau 3, pentru numele meu, noi pentru asta ne-am adunat. Nu pentru Dani, nu pentru grupul Sirion, noi ne-am adunat pentru numele lui Dumnezeu. Și cred cu toată inima că Domnul este prezent în locul acesta. Slăvit să fie numele Domnului. Adu-ți falimentul tău înaintea Domnului. Spune-ți durerea. Spune-ți necazul tău. Spune, Doamne, am văzut toată noaptea, m-am chinuit eu. Și tot ce m-am chinuit este egal cu 0. N-am prins nimic. N-am prins nimic. Și uitați-vă că Domnul se uită spre ucenicii ăștia și le dă soluția. Pentru că ce n-or putut să facă ei, o făcut Domnul într-o clipă. Ce nu poți să scapi tu, Dumnezeu te scapă într-o clipă. Asta e puterea lui Dumnezeu. Dumnezeu nu ameliorează. Dumnezeu nu încearcă. Dumnezeu nu probează. Ci Dumnezeu rezolvă problema din prima. Slăvit să fie numele Domnului. Le spune ucenicilor, aruncați mreaja în partea dreaptă. Știți ce e frumos? Că ucenicii nu au fost români să te bage de vină. Dar de ce trebuie în dreapta și nu în stânga? Că eu sunt cu stânga, nu sunt cu dreapta. Da? De ce trebuie tot în dreapta? De ce? Crezi că n-au băslit ei și în dreapta? Crezi că n-au aruncat mreaja în partea dreaptă toată noaptea? Ori aruncat. Ori aruncat și în dreapta și în stânga. Ori aruncat și în față și în spate. Dar a fost ceva ce s-a întâmplat acolo de s-a umplut mreaja. Știți ce a fost? A fost că Dumnezeu a făcut un semn. Că ce n-au putut ei o noapte întreabă să facă, Dumnezeu a făcut într-o clipă. De ce vin prezența lui Dumnezeu și simți, vin oameni nepocăiți la adunare? Știi ce spun? Domne, am simțit ceva, am plecat plângând. De ce? Că e prezent Dumnezeu.
Că acolo simți ceva, noi nu te recompensăm cu nimic, că nu vii pentru noi. Dar cel pentru care venim și noi și vii și tu, ai venit în seara asta aici, El ne recompensează pe fiecare dintre noi, slăvit să fie numele Domnului. Și a zis Domnul, cine încrede în mine, are viață veșnică. Are răsplata pregătită. Noi pentru asta venim. Ca să avem răsplata în împărăția lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. Și spune cuvântul Domnului că au scos breaja plină de pești. Pentru că acolo unde nu poți tu, ce nu poți tu să faci, face Dumnezeu. Ce nu a putut să-l bucure pe Zacheu o viață întreagă, nu s-o mai bucură, de-aia l-au căutat pe Domnul. Că nu s-o mai bucura nici de funcție, nu s-o mai bucura nici de bani, nu s-o mai bucura de absolut nimic. Dar a venit un moment când a căutat să aibă ceva ce nu a putut să-i dea lumea aceasta. Și l-a găsit pe Domnul. Și Domnul îi dă bucurie. Slăvit să fie numele Domnului. Al doilea lucru, ce face Domnul când se întâlnește cu Zacheu și se întâlnește și cu noi? Al doilea lucru, Domnul lucrează peste logica omului. Dumnezeu, să țineți minte, nu lucrează logic. Noi suntem prea cerebrali, prea logici. Dom'le, eu vreau să știu eu cum lucrează, vreau să știu eu ce trebuie făcut. Păi vă spun ceva, cazul acesta, Zacheu, om care a fost în poporul lui Dumnezeu și a întors spatele poporului lui Dumnezeu, lua taxe de pe ei, îi asuprea, ăsta nu mai era de reprimit înapoi. Logic era dat la o parte pe toată viața, exclus, dat afară. Și zice ce face Domnul? Lucrează peste logica omului. Credeți că Zacheu a venit cu gândul că el poate fi iertat? Credeți că Zacheu a venit cu gândul că el poate fi primit de Domnul, Domnul să intre în casa lui? Niciodată. El a zis logic, Domnul nu are nevoie de mine. Logic, eu am băut prea mult, am furat prea mult, am stat în lume, am păcătuit prea mult. Logic! Știi care e răspunsul? Noi n-aveam parte de mântuire niciunul. Dar Domnul lucrează dincolo de logică. Domnul lucrează în dragoste. Slăvit să fie numele Domnului. Pentru că a venit tot evanghelistul Luca în capitolul 18 cu versetul 27 și a spus așa: ce este cu neputință la oameni, este cu putință la Dumnezeu. Ceea ce nu se poate la om, ceea ce nu poate omul să facă, poate face Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. Ca să ai parte de o minune, ca să ai parte de iertarea păcatelor, tu ai nevoie de credință. Și credința aceasta nu lucrează, e contrar, e invers proporțional cu logica. E pe contrasens cu logica. Nu mai încerca să gândești logic despre Dumnezeu, ci să știi, întotdeauna minunea se întâmplă în viața omului când omul îl crede pe cuvânt pe Dumnezeu. Eu zic, Zacheu, dă-te jos, că astăzi trebuie să intru în casa ta. Păi putea să zică Zacheu, păi nu știu, vedem dacă o fi așa. Vedem dacă o fi așa. Când vorbim de iad, când vorbim de rai, la înmormântări, știți că oamenii sunt foarte logici, vin și spun, dar de unde știi tu? Dar de unde știm noi că o să fie ceva dincolo de viața aceasta? De unde știm noi? Nici să nu te aștepți să ajungi în rai. Dumnezeu nu te va obosi în rai, te va lăsa pe drumul tău. Pentru că să știți, omul care vrea să ajungă în împărăția lui Dumnezeu, omul acela merge prin credință. Zacheu o mers prin credință. Zacheu nu a mers prin logică, el a mers prin credință. Pentru că logic n-avea loc să-l vadă pe Domnul, n-avea loc să-l întâlnească. O trebuie să se urce în dud. Dar să știi, credința te face să alergi. Credința te urcă acolo unde nu urcă altul. Prin credință tu te poți abandona în brațul lui Dumnezeu, te poți abandona în mâna lui Dumnezeu, indiferent cât e de gravă boala ta, indiferent cât e necazul tău și problema ta de gravă. Când te abandonezi în mâna lui Dumnezeu, mergi prin credință. Slăvit să fie numele Domnului. În iarnă am avut un botez la noi la biserică. S-a botezat o tânără din județul Arad, de la Lipova, o tânără de vreo 20 de ani, 21 de ani, e studentă la Timișoara. Și fata aceasta vine dintr-o familie, tatăl ei colonel în armată pe la București, în structurile superioare de armată. Mama ei lucrează la finanțe în Arad, o familie înstărită. Și fata aceasta a început să vină la casa lui Dumnezeu. Fiind student în Timișoara, a început să caute pe Dumnezeu. Și a venit la noi la adunare.
Și-a venit vremea că și-a depus cerere de botez, o zis vreau să mă botez, să mă împac cu Dumnezeu. Și-a venit cu câteva zile înainte de botez, a venit în birou și m-am nimerit și eu acolo împreună cu păstorul. Și la un moment dat zice fata aceasta, zice fraților, vreau să mă botez, vreau să mă împac cu Dumnezeu. Dar zice tata nu mă lasă. Tata-i colonel de armată și-a zis, te las să mergi la adunare, nu ți-am treabă, dar să nu te botezi, să nu mă faci de râs, să nu cumva să ai curajul să te botezi. Și zice, nu știu ce să fac, îmi doresc tare mult, nu vreau să renunț, duminică vreau să intru în apa botezului. Se uită păstorul la ea și îi spune așa, te duci acasă și îi spui la colonelul că-l rog eu, păstorul bisericii, să vină și el duminică cu tine la adunare. Să vadă că noi nu suntem chiar așa cum ne crede el. Că în mintea lui crede că pocăiții așa cum cred și unii din Hitiaș. Deci zi să vină la biserică, să vadă că suntem și noi oameni normali și îl iubim cu toată inima pe Dumnezeu. Zi să vină că-l rog eu. Și fata asta s-a dus acasă și a spus la tatăl. Duminică dimineața cine intră îmbrăcată în haine albe în biserică și în spatele ei intră încă două persoane. Știi cine? Intrat colonelul cu nevastă sa, maică-sa cu taică-sa. Ori intrat în biserică, ori fost așezați, nu știu, pe primul rând sau pe al doilea rând, unde s-au mai găsit loc pentru ei. Și au stat acolo tot programul, ori ascultat, s-au rugat și ei cum s-au rugat împreună cu noi. Și a venit momentul botezului. Eram eu cu fratele păstor în apa botezului și intră tânăra aceasta la un moment dat. Intră îmbrăcată în haine albe și începe să-și depună mărturia înaintea bisericii. Să declare dragostea față de Dumnezeu în apa botezului. În momentele acelea ne-am uitat să vedem ce face colonelul pe bancă. Știți ce făcea? Plângea. Cât era de colonel? Că v-am zis că și ăsta era șef de vamă, șeful vămă. Domnul nu are treabă când Dumnezeu cercetează pe cineva. Dumnezeu nu, să știți, nu are respect. Să zică, tu ești din ăsta, pe tine nu te pot face să plângi. Că tu trebuie să-ți păstrezi onoarea, nu? Nu. Domnul o cerceta pe colonelul, plângea colonelul și plângea și doamna lângă el. Din ziua aceea fata s-a botezat și din ziua aceea nu i-a mai avut treabă. O lasă să vină la adunare, o lasă să-L slujească pe Dumnezeu. De ce? Pentru că sunt momente în viață când Dumnezeu trece dincolo de logica noastră. Știți ce ar vrea? Să dea Domnul la o parte bariera din viața ta. Să dea bariera de la nivelul minții, de la nivelul inimii. Să dea Domnul barierele acelea care te țin legat și te îndepărtează de a intra în binecuvântarea care o lasă Dumnezeu. Să știi ceva? Ca să scapi de logică și să mergi prin credință, ai nevoie de eliberare. Ai nevoie de eliberare. Eliberare o face Dumnezeu. Oamenii încearcă să se elibereze. O zis unul către mine, zice, eu m-am lăsat de țigări, 2 ani de zile m-am lăsat. L-am zis, nu te-ai lăsat, nu m-ai întrerupt. Nu m-ai întrerupt. Nu te-ai lăsat. Știi când te poți lăsa cu adevărat? Când te eliberează Dumnezeu. De aceea a venit Hristos în lume, că noi nu ne-am putut elibera. Zice cuvântul Domnului că era o regiune numită Gadara și acolo era un îndrăcit. Zice că umbla dezbrăcat, se tăia cu pietre, era legat cu cătușe la mâini, obez la picioare, zice că rupea tot. Rupea tot, nu-l puteau ține legat. Nimeni nu trecea pe acolo. Și mai ceva, avea locuința în morminte. Acolo stătea în cimitir. Acolo. Nimeni nu mai îngropau pe niciunul. Că ăsta era acolo în cimitir. Toată lumea se temea de el. Știți ce a fost frumos? Că acolo unde există teamă în inima omului, acolo intervine Domnul. Intră Domnul într-o zi în Gadara. Acolo unde nu vrea nimeni să intre. Dacă făcea evangelizare, nu știu dacă venea Sirion acolo să cânte. Nu știu dacă m-aș fi dus eu să predic. Dar știți ce-i bine? Că acolo unde nu vrem noi să intrăm și nu avem curajul, acolo intră Dumnezeu. Și acolo unde nu-i șansă de legare, acolo leagă Dumnezeu. Dar înainte să lege Dumnezeu, întâi dezleagă. L-a eliberat de demonul acela care îl ținea legat pe bărbatul acesta. Și zice ce spune Biblia? La un singur cuvânt. Zice că dracul, demonul acela, a ieșit din omul acela și a intrat în turma aceea de porci. Și tânărul acesta s-a îmbrăcat, era în facultățile mentale. Și uitați-vă ce e interesant.
Că oamenii încearcă cu diferite cătușe, cu diferite legături, să ține pe oameni legați și nu reușesc. Încearcă poliția să-l aducă pe fiul tău, pe bărbatul, să-l aducă pe calea cea bună. Încearcă poliția, încearcă societatea, încearcă judecătorul, încearcă pușcăria, încearcă asistenții sociali și nu reușesc. Și spun, Doamne, cu ăsta nu mai e ce să fac. Îl internează la spitalul de psihiatrie și nu reușesc să-l ajute. Și într-o zi, cât e de rău, câte mărturii nu sunt în seara asta, în locul acesta. Oameni care au fost legați de cel rău. Și într-o seară ca seara aceasta s-au întâlnit cu Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și din seara aia totul s-a eliberat. Ori fost eliberați de Dumnezeu. Și vă spun ceva, când te-a eliberat Dumnezeu, Dumnezeu după aceea te leagă cu o legătură ce nimeni nu mai poate dezlega. Știți care e legătura aceea? Dragostea lui Dumnezeu. După ce te eliberează Dumnezeu de patim, de pofte, de legăturile celui rău, după aceea își întinde legătura dragostei lui peste tine. Și te uiți, dita mai ursul, dita mai omul. E ca mieluțul. De ce? Că l-a eliberat Dumnezeu de toate legăturile rele și l-a legat cu legătura dragostei. Și îl vezi că plânge, îl vezi că e ca un mieluț, se comportă ca un om civilizat în familie, în societate. Dar ce face Dumnezeu? Dumnezeu nu rupe, diavolul rupe, diavolul sfâșie, dar Dumnezeu dezleagă. Uitați-vă că e ceva frumos în cuvântul lui Dumnezeu, spune de îndrăcitul acesta din Gadara că ăsta rupea obezile, rupea cătușele, dar Domnul nu rupe, Domnul dezleagă. Biblia spune despre o femeie gârbovă de 18 ani, zice că s-a întâlnit cu Domnul și Domnul îi spune ceva, femeie, ești dezlegată de neputința ta, ești dezlegată, pentru că întâlnirea cu Dumnezeu are scop dezlegarea noastră de păcat. Uitați-vă Zacheu cât de nebunit a fost după bani. Ăsta a fost nebunit după bani, numai bani în continuu. Și când s-a întâlnit cu Domnul, ce s-a întâmplat? Nu mai a avut treabă de bani. O zis, Doamne, dau jumătate din avere săracilor? Ascultați ce matematică au avut. Niciodată nu poți socoti asemenea matematică. Cât a fost, înainte să-L întâlnească pe Domnul, a avut o matematică tot de neînțeles. Zice că lua camătă, ăsta nu număra banii, frații mei. Ăsta lua cu punga, ăsta lua, băga mâna. Nu avea nicio socoteală. O matematică ce nu poți calcula. Da? Ăsta lua în continuu. Așa era ca și punga aia spartă. Oricât bagi, nu se umple, că e spart. Așa era și Zacheu. Și uitați-vă când s-a întâlnit cu Domnul, Domnul îi schimbă numai inima. Când e inima schimbată, se schimbă și buzunarul. Se schimbă și mintea, se schimbă și vorbirea, toate se schimbă. Noi vrem să ne schimbe Domnul la buzunar, dar nu te schimbă Domnul la buzunar, că tu te schimbi la buzunar. El îți schimbă numai inima. Când e inima schimbată, uitați ce matematică a avut Zacheu cu inima schimbată. O zis, Doamne, jumătate din tot ce am, jumate, o dau săracilor. Ok, ați înțeles matematica, da? Și mai spune ceva, din aia la altă jumate, dacă am năpăstuit pe cineva, îi dau înapoi împlătrit. Îi dau înapoi cu 400%. Cu atât a luat el dobânda. Da? Asta îi plăcea. Să ia, care nu își plătea la timp, le lua cu 400% dobândă. Și-o zis, acum din aia la altă jumate, dau înapoi ce am năpăstuit. Avea ăsta caiet. Știa el de la pe cine o năpăstuit. Că de aia au zis, dacă am năpăstuit, mă duc aud caietul. Și găsesc acolo toți bătrânii la care le-am luat bani. Găsesc tătăi amărâți la care le-am luat bani. Dar uitați-vă ce matematică. Jumate o dă săracilor și din jumate aia își plătește datoriile. Am o întrebare. Zacheu, tu cu ce rămâi? Cu ce mai rămâne? Jumate o dă și din jumatea aia la altă își plătește datoriile. Bun, eu am înțeles. Dar tu cu ce mai rămâi? Familia ta cu ce mai rămâne? Ați înțeles matematica asta? Nu poți înțelege. Cum, domne, să-ți dai jumate la săraci și întâi plătești datoriile și după aia vezi tu dacă mai dai așa cu țărâita. Nu ăsta. Primul lucru au zis, eu de săraci n-am avut treabă niciodată, nici nu știu că există. Jumate dau săracilor. Și cu ce rămâi? Cu ce rămâne, frații mei? Știți cu ce a rămas? Cu bucuria care i-a dat-o Dumnezeu.
Să știți ceva, când îl întâlnești pe Dumnezeu, nu mai ții cont de tine cât rămâne, ci ții cont de celălalt. Asta e dragostea lui Dumnezeu. Dumnezeu nu a ținut cont de El, ci a ținut cont de noi. Când s-a uitat spre noi, a văzut că omenirea merge spre rău, omenirea merge spre moarte, omenirea avea nevoie de un transplant de inimă, avea nevoie de o inimă și nu era nimeni să dea inima. Cine și-ar da inima pentru copilul lui? Este cineva aici? Da, toți ne-am dat inima pentru copii, așa-i? Dar vă întreb, pentru copilul meu, ți-ai da inima ta? Sau eu pentru a tău? Ar da cineva? Nimeni. Știți cine a făcut lucrul acesta? Dumnezeu. Dumnezeu s-a uitat spre noi și a văzut că aveam nevoie de o inimă nouă. Știți ce a făcut Dumnezeu? A pus mâna în inima Lui, o scos-o afară și a trimis-o în lumea noastră, inima Lui, și a intrat în inima noastră. S-a făcut transplantul de inimă. Și spune cuvântul Domnului în Ioan 3,16, binecunoscutul verset de aur, care spune așa: fiindcă atât de mult a iubit. Dragostea nu cere, dragostea întâi oferă. Dumnezeu o dat, nu i s-o luat. O zis Domnul Iisus: tu n-ai avea putere să-mi iei, ție ți s-o dat putere. Tu nu poți să-mi iei tu viața, eu mi-o dau. O zis Domnul Iisus. Asta numai dragostea o face. Când te oferi, te jertfești. Și o zis Domnul: eu mă ofer pentru tine. Eu mă ofer pentru viața ta. Știți că în seara asta suntem în locul acesta și beneficiem de dragostea lui Dumnezeu. Dacă ai nevoie de pâine, El este pâinea vieții. O striga Domnul Iisus: nu Moise, în Ioan 6, nu Moise va da pâinea în pustie, ci Tatăl meu care este în ceruri. O striga Domnul Iisus și o zis: eu sunt pâinea vieții. Pâinea care se coboară din ceruri și dă lumii viață. El e adevărata pâine. Nu vedeți că noi mâncăm și în 3 ore iară ți foame? Dar e o pâine care se regenerează în interior. Asta e pâinea sufletului. E relația care o ai cu Dumnezeu. Poate ai nevoie de pâine spirituală, poate ai nevoie de apă spirituală. Domnul Iisus a strigat în Ioan 7:37 și 38. O zis: dacă însetează cineva să vină la mine și să bea, și din inima lui vor curge râuri de apă vie. Asta s-a întâmplat cu Zacheu. Când Domnul a intrat în inima lui, când Domnul a intrat în viața lui și a arătat autoritatea. Întotdeauna credința lucrează cu autoritate. Întotdeauna credința oferă autoritate. Eu zis Domnul lui Zacheu: Zacheu, dă-te jos! Și s-o dat Zacheu. S-o dat jos. De ce? Pentru că era autoritatea. Aș vrea în seara asta să te gândești la lucrul acesta. La ce îți spun, poate ești ca Zacheu. De ce nu mai poți dormi? De ce ai ajuns să dormi cu pastile de liniștire, cu ceai de nu știu ce plantă, ca să poți adormi? De ce? Nu cumva ești într-o perioadă în care ești fără Dumnezeu? Nu cumva ești într-o perioadă în care sufletul ți-e gol, mănânci bine, ai tot ce-ți trebuie financiar, ai tot ce-ți trebuie material, dar sufletul e gol. Mreaja e goală, barca e goală, sufletul e gol. Nu cumva ești un Zacheu cocoțat undeva, într-un dud a vieții tale și ești departe de Dumnezeu. Nu cumva tu ești în barca ta și Domnul e undeva pe margine, undeva e numai la Paște, undeva e închis în biserică, undeva ai auzit tu de Dumnezeu și sufletul tău e gol. Știi ce ar vrea în seara aceasta? Să mai înțelegem al treilea lucru. Că Zacheu, când s-a întâlnit cu Domnul, Domnul a mai făcut un lucru. Domnul dori părtășia cu el. Domnul dori părtășia cu el. Îi spune lui Zacheu: Zacheu, eu nu numai că m-am întâlnit cu tine aici, dar eu doresc să intru în casa ta. Eu doresc să merg dincolo de unde vrei tu să mergem. Știți că Domnul merge acolo unde dorește El, nu unde vrem noi. Că noi l-am chemat numai la spital, cum am zis. L-am chemat numai să ne vindece. Dar zice Domnul: eu merg împreună cu tine acasă. Pentru că acasă mai sunt lucruri de rezolvat. Acasă mai sunt lucruri de pus în ordine. Domnul întotdeauna dorește părtășia cu omul. Domnul dorește să aibă relație cu omul. O zis cuvântul lui Dumnezeu în Ioan 21 la pescuirea minunată. Zice că după ce le-a umplut mraja de pești, 153 de pești, Domnul le spune așa: copii, veniți de prânziți. Noi am vrea să rămânem numai cu pești, dar Domnul ne cheamă la părtășie cu El.
Ne cheamă la relație cu El. Și au zis, veniți. Cum, Doamne, noi ne chem? Că noi nu putem veni. Noi nu putem veni că avem de făcut zacuscă. Noi nu putem veni că noi avem de făcut vinete la grătar. Noi avem de pus pe iarnă, murăturile. Știi ce a zis Domnul? Veniți de prânzeți. Veniți aproape de mine. Am venit în seara asta la Hitiaș să-ți spun că Domnul te cheamă aproape de El. Domnul nu are nevoie de peștii tăi, în primul rând. Domnul are nevoie de tine. Știți ce spune Apostolul Pavel în Roman 12:1? Vă îndemn, dar fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, aduceți trupurile voastre ca o jertfă plăcută înaintea lui Dumnezeu. Aduceți trupurile voastre ca o jertfă sfântă înaintea lui Dumnezeu. Adică veniți voi, nu băgați bani pe card, nu băgați bani pe POS la biserică, că Dumnezeu nu are nevoie de bani. Uitați-vă că Domnul nu-l controlează pe Zacheu în buzunar. Și vă mai spun ceva, uitați, citiți toată Biblia, tot Noul Testament. Nu o să găsiți nici măcar o singură dată că Domnul a pus mâna pe bani. Niciodată. S-a folosit de bani. Dar pentru el, pe primul loc nu a fost banul, ci pe primul loc a fost sufletul omului. Vreau să-ți spun în seara aceasta, înainte să ne rugăm, că Domnul privește spre sufletul tău. Îți cunoaște amărăciunea, îți cunoaște durerea. Și te cheamă Domnul în vremea aceasta la schimbare. Cum, Doamne, Zacheu îi mergea bine? Păi cum să-l chem la schimbare? La ce? Că să-l chem pe un om când îi merge rău? Știți că românul o inventare conversia profesională. Când nu a mai mers cu minele, da? O trebuie să-și caute altceva de lucru, dar nu știu nimic să facă numai în mină, că aia o lucrat toată viața. Și a început să meargă la cursuri să-și facă reconversie profesională. Și Domnul așa face cu Zacheu. Așa au făcut cu ucenici. Ăștia au fost obișnuiți cu pescuitul. Și Domnul îi spune, pași oile mele, Petre. Te chem să fii păstor. Cum, Doamne, că eu toată viața am fost pescar. Eu toată viața m-am ocupat cu undița. Pescarii nu păstoresc oile. Și zice Domnul, da, dacă te întâlnești cu mine, eu știu să-ți schimb macazul vieții. Îl cheamă Domnul pe Zacheu și schimbă macazul vieții. Ăsta a fost un șmecher, un avar, un hoț, un tâlhar. Pe vremea noastră, acum, e o cinste să fii prieten cu șeful vămii. Pe vremea lui Zacheu era rușine să fii prieten cu el. Erau cei mai mari hoți. Dacă ăștia vameși erau numiți hoți, cum era numit șeful vămii, nu? Era șeful hoților, nu era cinste. Dar Domnul se uită la el când era cu bani în buzunar, când era cu relații multe, când avea financiar tot ce-i trebuie. Vine Domnul, se uită în dud și schimbă viața. Și îi spune și el e un fiu al lui Avram, îl aduc înapoi în turmă, îl aduc înapoi să-l binecuvintez, îl aduc înapoi lângă mine. Intră Domnul în casa lui, știți de ce? Ca să arate tuturora că Domnului nu-i rușine cu Zacheu. Domnul, știți ce face? Privește cu dragoste spre fiecare dintre noi, ca să arate lumii întregi că lui nu-i rușine cu noi. Și nici nouă să nu ne fie rușine cu El. Lui ar trebui să-i fie rușine cu noi. La cât de răi suntem, la cât de prostii facem. Lui ar trebui să-i fie rușine cu noi. Dar El ne-a iubit și nu ne-a întors spatele. Noi am fost cei care i-am întors spatele. În seara asta aș vrea ca Domnul să privească cu milă și cu îndurare spre sufletele noastre, spre fiecare inimă din locul acesta. Gândiți-vă numai la un lucru. Merge Ilie și își aruncă mantaua peste Elisei. Ăsta era om de afaceri, da? Avea 24 de boi, 12 perechi de boi. Acum nu știu dacă în tot satul, în Hitiaș, mai sunt 24 de vite, de vaci, de boi. Nu știu dacă mai sunt, nu? Acum le-au vândut copiii, nepoții, nu mai sunt, nu? Le-au dus la abator. Dar zice că ăsta singur, Elisei, avea 24 de boi. Era om cu bani, da? Să ai 24 de vaci. Ai ceva bănuț, nu? E de valoare. Și vine Ilie și își aruncă mantaua peste el și îi spune, vino că Dumnezeu te cheamă. Vino că Dumnezeu te cheamă să rămâi în locul meu. Cum, mă? Dar eu n-am predicat niciodată. Eu n-am mers din loc în loc, eu n-am făcut minuni. Eu s-am cu plugul în mână, cu a 12-a pereche de boi. Cu ultima pereche, aici țin de plug. Și o zi, nu contează ce ai făcut până acum. Contează ce plan are Dumnezeu pentru tine de azi înainte. Tu poate te uiți și spui, eu nu o să pot fi pocăit ca voi. Eu nu știu, nu cred că o să mă pot ține.
îți spun ceva, nu noi ne ținem, El ne ține. Mai spun încă o dată, nu noi ne ținem, El, puterea Lui ne ține. Slăvit să fie numele Domnului. Gândiți-vă că dacă era Elisei în vremea noastră, cu afacerile lui, cu banii lui, știi ce ar fi zis Ilie? Eu nu-s cu ăstea, ia 500 de euro, mergeți în lucrare, să aveți de motorină, să aveți de mâncare. Și-a zis Ilie, eu n-am nevoie de bani, eu n-am nevoie de vacile tale, n-am nevoie de plugul tău. Dumnezeu te cheamă, că Dumnezeu vrea să-ți schimbe viața. Îți spun în seara asta, Dumnezeu te cheamă, că Dumnezeu vrea să-ți schimbe viața. Vreau să închei cu o experiență ce mi-a povestit-o un frate săptămâna trecută din Arad. Au avut în biserica lor o tânără nepocăită. Aproape de biserica lor era un orfelinat. Și acolo era o tânără care a început să vină la ei la biserică. Și tânăra aceasta, într-o zi, a zis către îngrijitoarele de la orfelinat, pentru că era bolnavă de leucemie și mai avea câteva luni de trăit. O mers și i-a zis, vreau să mă duc astăzi la biserică. Și a zis îngrijitoarea, nu mergi niciunde, nu mergi niciunde, asta e aici la orfelinat. Și a zis, vă rog frumos, că vreau să mă duc să cânt o cântare. Ea nepocăită, nu mai fost decât de 2 ori la adunare. Și până la urmă o convins-o pe îngrijitoare să o lase. Și a venit la biserică și îmi zice fratele, zice, o intra Mihaela la biserică cu o hârtie în mână, cu o cântare scrisă pe o hârtie. Și la un moment dat a zis, vreau să cânt o cântare, dacă se poate să mă lăsați. Și-a chemat-o în față, o lua microfonul și a zis, vreau să vă spun ceva, eu nu știu să cânt, nu am voce de cântat. Eu nu știu cum e melodia la cântarea asta. Dar zice, ca să nu mint când mă duc înapoi, vă rog să cântați împreună cu mine, să o cântați voi cântarea. Să o cântăm împreună, dar să o cântați voi. Și cânt și eu cu microfonul, eu nu știu melodia. Dar zice, îmi doresc tare mult să-mi predau viața în mâna lui Dumnezeu. Îmi doresc tare mult, ca Zacheu, să cobor din dud și să mă umplu de bucurie. Că uite, nici dudul, nici erihonul, nici lumea întreagă nu-ți oferă bucurie cum îți oferă Dumnezeu. Și-au cântat frații cu ea cântarea aceea care o dorit să o cânte. Și la câteva săptămâni au venit și au intrat în apa botezului. S-au întors la Dumnezeu. Au început să vină la adunare regulat, la fiecare program. Timpul trecea și boala ei se agrava. Și-o zis, zice, la un moment dat cineva din biserică a întâlnit-o în tramvai în Arad. Și-o zis, Mihaela, ce faci? Zice, era umflată de la boala aia ce o are. Zice, era umflată tare, dar zice, era cu o față senină, stătea pe scaun în tramvai. Și zice, au văzut-o și-a întrebat-o, Mihaela, ce faci? Și-a zis tânăra aceasta, aștept. Și-a zis, ce aștepți? S-a gândit că așteaptă să meargă la spital să facă tratament sau ceva. Și zice, fata cu o față senină s-a uitat și-a zis, aștept să fiu mutată de pe țărmul ăsta, să fiu mutată în împărăția lui Dumnezeu. Și după o lună de zile, Dumnezeu a chemat-o acasă. Dumnezeu a chemat-o de pe țărmul acesta. A chemat-o pe țărmul lui Dumnezeu. Nu știu, mi-ar place să spun că poate va mai fi mâine o zi pentru tine. Mâine, 1 octombrie, o să fie o nouă zi pentru tine. Nu pot să spun lucrul acesta. Dar știți ce e ceva ce ne leagă pe cei mai mulți din locul acesta? Dorința Mihaelei și dorința noastră. Dorința noastră pe pământul acesta a fost să ne întâlnim cu Domnul aici. Dar mai avem o dorință după ce ne-am întâlnit cu El aici. Mai avem dorința aceea din tramvai, să fim mutați într-o zi și să-L vedem față în față. Să-L vedem pe deplin. Zacheu a venit cu gândul să-L vadă. Nu știu cu ce gând ai venit în seara asta, în locul acesta. Haideți să ne ridicăm pe picioare. Nu știu cu ce dorință ai venit. Zacheu nu a venit cu pretenții. Nu a venit cu dorința nici să fie vindecat. Nu a venit nici să-i rezolve Dumnezeu problema. Ci a venit cu un singur gând, dorea să-L vadă pe Iisus. Știți ce ar vrea să se întâmple în seara asta? Să fie seara în care sufletul tău să vadă puterea lui Dumnezeu. Să intervine Dumnezeu la cauza ta, acolo unde nu poate interveni mâna omenească, să intervine mâna lui Dumnezeu. Ochii Domnului să se întâlnească cu ochii tăi.
Durerea ta să se întâlnească cu puterea lui Dumnezeu. Amărăciunea și tristețea sufletului lui Zacheu s-o întâlnit cu dragostea și cu bucuria Domnului. Ar vrea în seara asta, peste locul acesta, să coboare Duhul lui Dumnezeu. Poate ești un suflet amărât, nu te știe nimeni. Nu-ți cunoaște nimeni nici durerea, nici lacrima. Nu-ți cunoaște nimeni amărăciunea sufletului tău. Ai mașină bună, ai casă bună, dar nu știe nimeni lacrima. Nu știe nimeni durerea. Îți spun ceva, îi cineva aici, îi cineva în locul acesta, care vede unde nu vede nimeni. Pe Zacheu nu l-a văzut nimeni. L-au văzut numai când a intrat Domnul că e în casă, ca să-l batjocorească, atunci l-au văzut. Dar când era în durere, când sufletul lui era gol, nimeni nu dădea 2 bani pe sufletul lui. Ziceau, ăsta are, mă, ăsta e plin de bani. Dar dincolo de bani, el avea ceva în suflet. Ce nu putea nimeni să-i umple golul din suflet. Și într-o zi s-a urcat în dud cu gândul să-l vadă. Nu o zis să mă vadă Dumnezeu, să mă vadă Domnul pe mine. Nu, o zi numai să-l văd pe el. Știți ce a fost binecuvântarea? Că ochii Domnului au privit acolo unde nu a privit nimeni. Toți priveau la Domnul să mai capete ceva, să le mai dea ceva, să-i mai vindece. Dar Domnul în clipa aceea în Ierihon, era ultima dată când trecea Domnul prin Ierihon. Ultima dată când trecea prin Ierihon. Dacă Zacheu greșea drumul, timpul, ora și locul, vă spun, rata șansa să fie mântuit și plin de bucurie. Dar o știut exact locul pe unde trece Iisus. O știut exact timpul când trece Iisus. Și o știut unde să se poziționeze față de Domnul, ca să-L vadă. Și dincolo de văzutul lui, l-a văzut Domnul. Nu știu unde te poziționezi în vremea aceasta. Poate ești încă mândru și mândră ca să recunoști că ai nevoie de Dumnezeu. Poate poziția ta încă e greșită înaintea lui Dumnezeu, dar îți spun, tu încă vrei să mai pierzi. Că omul cât mai are, nu-L caută pe Dumnezeu. Zice că femeia cu scurgere de sânge, după ce o pierdut tot cu doctorii, l-o căuta pe Domnul. Mai bine vino ca Zacheu, cu punga ta, cu banul tău, că nu i l-a luat Domnul, El l-a dat. Vino cu tot ce ai, dacă te cobori, tot ce ai adunat, tot ce ai rămâne a tău. Dacă nu, vei pierde tot. Vei pierde tot. De ce să te întorci la Dumnezeu și să-ți aduci aminte de Dumnezeu când ai pierdut? De ce să spui, cum zice românul, dacă eram 5 minute mai deștept, nu pierdeam. 5 minute! Uite că azi ai onoarea să ai 5 minute. Să ai 5 minute de înțelepciune. Să înțelegi că Dumnezeu privește spre sufletul tău. Cunosc oameni care s-au întors la Dumnezeu când și-au dus fetița la groapă. Cunosc persoane care s-au întors la Dumnezeu când au fost falimentari. Dar i-a chemat Dumnezeu când era un belșug. Dar belșugul i-a înfundat urechile, nu mai auzeau nimic, numai bani, numai avere, numai cumpărat, numai dus. Oameni care nu l-au căutat pe Dumnezeu în sănătate, știți unde l-au căutat? La reanimare. L-au căutat la județean. M-a sunat ieri o doamnă de la Reșița și a zis, fata mea de 10 ani e intubată. A fost o femeie care a avut chemare din partea lui Dumnezeu cu ani în urmă, și ea și soțul ei. Dar au zis că sunt putere, n-aveau probleme. Și acum erau disperați. Au zis, faceți ceva, rugați-vă pentru fata mea. 10 ani cu meningită, era în comă, intubată, la lui Surcan în Timișoara. Uite că Zacheu, în bogăția lui, o știu să-L caute pe Dumnezeu. În seara asta, nu numai că tu îl cauți pe Dumnezeu, ci ar vrea să înțelegi că Dumnezeu te caută pe tine. Înainte să-L cauți tu, o zis Sfântul Augustin, Doamne, nu te-aș fi căutat niciodată dacă nu m-ai fi găsit tu. El ne-a găsit întâi și după aceea am început noi să-L căutăm. Haideți să lăsăm cu toții capul în jos. Și vreau să rostesc o rugăciune înaintea Domnului, ca Domnul să cerceteze sufletele noastre. Lăsăm cu toții capul în jos. Înaintea Ta, Doamne, îmi înalți glasul din locul acesta.
Tu care privești acolo unde nu privește nimeni. Tu care ai cântarul de cântărit durerea omului. Tu ne cunoști lacrima, Tu ne cunoști suferința și durerea. Tu ai puterea să restabilești și să reabilitezi ce nimeni nu poate reabilita. Știu că treci prin locul acesta, Doamne. Privește spre fiecare suflet care a venit în curtea aceasta a căminului. Din spate, de pe ultimul rând și până în față pe primul rând. Te rog, cercetează în seara aceasta. Dacă sunt suflete ca și Zacheu trântite la pământ de durere, care zâmbesc frumos, care au tot ce le trebuie, dar sufletul e gol, Doamne, lasă bucurie în seara aceasta. Dacă este cineva în locul acesta cu diferite legături și spun nu mă pot lăsa, nu pot scăpa, îți legat de asta, îți legat de asta, în seara aceasta fă o eliberare în locul acesta, Doamne. Fă o eliberare peste fiecare suflet, fiecare femeie și fiecare bărbat să fie eliberat de Tine. Pentru că la Tine e puterea de eliberare, la Tine e puterea de ridicare, Doamne. Fă-ne să înțelegem că dorești părtășia cu noi și ne chem să prânzim împreună cu Tine. Ne chem să ne umpli de bucurie. Mai lasă bucurie în seara aceasta, Doamne. Dacă cineva e apăsat de povara păcatului, te rog, dă iertare. Dă iertare în seara aceasta, dă iertare, Doamne. Dacă e cineva care diavolul îi spune că Tu nu-l ierți, fă-l, Doamne, să simtă iertarea Ta. Strigă dezlegare în locul acesta. Strigă eliberare prin Duhul Tău cel Sfânt. O, te rugăm, Doamne, după ce eliberezi, leagă-ne cu lanțul dragostei Tale. Leagă-ne inima de Tine, Doamne, și ajută-ne nimeni și nimic să nu ne poată despărți de Tine. Ajută-ne, Doamne Dumnezeule, să avem în noi dorința să fim mutați în ziua veșniciei, să fim mutați în împărăția Ta. Dar până atunci pregătește-ne, Doamne, mai mântuiește în familiile noastre, mai schimbă, Doamne, lucrurile în casele noastre, mai intră ca Domn și Stăpân. Dacă este cineva bolnav de o boală incurabilă, știm, Doamne, și am citit ce-o zis Isaia de Tine, că în ranele Tale avem vindecarea, în sângele Tău avem iertarea păcatelor. Te rog în seara aceasta, Doamne, lasă iertare și vindecare, lasă eliberare, Doamne, peste fiecare suflet. Și cu toții, Doamne, să plecăm ca și Zacheu din locul acesta, plin de bucurie, că ne-am întâlnit cu Tine. Lasă mântuire peste Hitiaș, Doamne. Lasă mântuire peste comuna aceasta, Doamne. Trezește, Doamne, comuna aceasta, trezește satul acesta și arată-ți puterea Ta de Dumnezeu. Îți mulțumim, Doamne, Te slăvim și Te binecuvântăm de acum și până în veci de veci. Amin, amin. Rugăm să ocupați locurile. Îi mulțumim Domnului pentru bunătatea Lui. Mulțumim Domnului pentru hrana sufletească care ne-a dăruit-o prin slujitori. Dumnezeu să ne binecuvinteze în continuare. Cred că nu vă este greu să mai zăbovim în a asculta laudele Domnului. Avem un timp așa de frumos. S-a făcut tot mai răcoare, un timp prielnic. Haideți să mai ascultăm laudele Domnului prin grupul Sirion și apoi ne vom apropia de încheiere și Dumnezeu să lase binecuvântarea Lui peste fiecare și peste localitatea Hitiaș. Proclamăm numele Domnului. Dumnezeu să binecuvinteze această localitate. Amin.
triumfat prin moarte și iertarea mi-a adus. Chiar de fi acum în stare lumii întregi să cucerești, pentru ta răscumpărare ce-ai putea ca să plătești. Viața trece ca și fum, ca un amur, ca un gând. Nu uita oricum ți-e drumul, Domnul vine în curând. Viața trece ca și fum, ca un amur, ca un gând. Nu uita oricum ți-e drumul, Domnul vine în curând. În zadar vechesc o viață, munca cu tot ce aduc. Dacă în orice dimineață nu te înalți în rugăciuni, dacă te încrezi în Domnul, vei păși spre țel cu avânt și nu te va prinde somnul, auzind al lui cuvânt. Viața trece ca și fum, ca un amur, ca un gând. Nu uita oricum ți-e drumul, Domnul vine în curând. Viața trece ca și fum, ca un amur, ca un gând. Nu uita oricum ți-e drumul, Domnul vine în curând. Cât încă harul n-a secat și nu s-a închis, și te întoarce ca tâlharul ce-a ajuns în paradis. Ce-ai să faci în ziua mare, tu cu necredința ta, când Iisus cu strai de soare lumea o va judeca. Viața trece ca și fum, ca un amur, ca un gând. Nu uita oricum ți-e drumul, Domnul vine în curând. Viața trece ca și fum, ca un amur, ca un gând. Nu uita oricum ți-e drumul, Domnul vine în curând. Când norii grei deasupra-ți vin și negură aduc, și-n mersul tău tu nu mai vezi să calci pe-al vieții drum. Să aștepți atunci un cer senin, soare strălucitor, și chiar de nori iar apar, să știi că trec un vin. Atunci înalță ruga ta spre Cel ce te-a salvat, cu mâna sa te-a ajutat, Hristos cel minunat. Vei ști atunci să-i mulțumești cu toată viața ta, pe versăit
dăruiești, să ajungi în slava sa. Crezi că Cel ce Sfânt întinde mâna sa și norii trec ca și un gând, tu cum te vei purta? Vei știa tu să-i mulțumești, să cazi în fața sa și să-i spui atunci plângând, tu ești iubirea mea. Atunci înalță ruga ta spre Cel ce te-a salvat, cu mâna sa te-a ajutat, Hristos ce minunat. Vei ști atunci să-i mulțumești cu toată viața ta, pe vesei te dăruiești, să ajungi în slava sa. Să fie Domnul! Mulțumim Domnului pentru bunătatea Lui care și-a arătat o față de noi. Îi mulțumim Domnului pentru fiecare dintre dumneavoastră care ați dat din timpul dumneavoastră să fiți împreună cu noi în prezența Domnului la părtășie. Dumnezeu să vă răsplătească! Dumnezeu să vă binecuvinteze în continuare, începând cu ziua de mâine, la orele 9 dimineața, este slujbă în casa Domnului, la Biserica Muntele Sionului. Vă așteptăm și acolo. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ridicați pe picioare. Vrem să mulțumim Domnului și aș vrea să mulțumim cu toții Domnului. Prin rugăciunea domnească, Tatăl nostru. Cred că toți sunteți de acord și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău. Fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci Ta este împărăția, puterea și slava în veci. Amin. Vă rugăm să ocupați locurile. Vă rugăm frumos să rămânem în continuare, să rămâneți împreună cu noi la o părtășie și în privința hrănii care s-a pregătit pentru trupurile noastre. Dumnezeu să ne binecuvinteze, tinerii în special, împreună cu Biserica Muntele Sionului din localitatea Hitiaș, a pregătit ceva și pentru trupurile noastre. Și vă rugăm să rămâneți cu toții. Domnul să vă binecuvinteze, să rămânem în continuare în părtășie. Mulțumim Domnului pentru fiecare dintre dumneavoastră, mulțumim Domnului pentru frații slujitori, Domnul să le răsplătească, Domnul să-i binecuvinteze și vă rugăm să rămâneți cu noi și la părtășie înăuntru, în cămin. Dumnezeu să fie lăudat!